Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un episod. În acest videoclip vreau să vă mulțumesc pentru suma de abonați, dar nu numai, vreau să-mi cer scuze și că am lipsit atâta de pe YouTube. Vreau să-i fac și o promovare unui prieten de pe YouTube, dacă îi pot să zic așa, lui Antonio Stoica, mă rog mai de mult. Îmi cer scuze, ai văzut că nici nu am mai postat pe YouTube. Îmi cer scuze că nu ți-am făcut-o mai repede, dar zic cu cât mai târziu cu atâta mai bine, fiindcă abonații cresc și văd acest videoclip și poate se abonează și la tine. Deci duceți-vă la el, la Antonio, pe canal, dați un like și îl face tot așa treabă ca și mine cu iepurii. Face o treabă foarte bună. Deci să trecem la ale noastre. Pufoșenile au crescut. Încă nu le-am dat de mâncare, fiindcă acum am venit de la școală. Uitați aici. Pufoșenile. Ce mari sunt. Bine acum mari. Mă, de ce? Să scot unul aici sus. Sunt grași. Uitați. Să-l bag înapoi. La iepuroica asta de uriaș i-am pus fătătoarea, trebuie să fete, aici, după cum bine se vede, am pus un placaj ca să nu bată vântul pe pui. Acolo, dacă se vede, e fătătoarea. Sper să nu vă supărați pe mine, dar e o calitate mai proastă acum, fiindcă telefonul cu care filmam mi s-a stricat și acum filmez cu un alt telefon care nu are calitate chiar așa. Cred că și se vede. Mă scuzați. Uitați apoi la asta. Ce burtă are. Trebuie să fete. I-am mutat și ei fătătoarea. Aici jos e sora ei și asta are o burtă măricică. Aici sunt cuibul cu numărul 2. Pufoșenii foarte frumoase. Uitați aici sus. Ce frumoase e asta. Sau asta. Ce mai mi-a scot încă unul. Uitați-l pe ăsta ce mari oi. Pângă ăla. Acum toți sunt acum chiar egal. Ăsta un pic e mai mare decât ceilalți. Dar în rest. Nu-i. Să băgăm înapoi. Băi. Unde merge? Băi. Bine înapoi. Să-l băgăm înapoi aici, în cușcă. Să luăm și pe ăsta să-l băgăm aici. Opa, încet. Așa. Acolo jos tăticul. Acum tot așteptăm pui de la iepuroaicele astea. Și aia de jos. Deci mai zic încă o dată, mă scuzați că n-am mai postat, dar după cum bine știți, în clasa 8-a se dă simulări, examene. Astăzi am terminat cu simulările. Acum, peste 3 luni, va veni examenele. O să postez. Acum am timp. Și o să postez mai des. Deci, vă reamintesc să mergeți pe canalul lui Antonio Stoica. Dați un subscribe, un like. Comentați cu ceva frumos și cam atâta. Deci, bun prieteni, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like pentru pufoșenele care au crescut, să dați un subscribe, să aveți baftă la urecheați și până data viitoare, v-am salutat, pa, pa!